Pocăiți-vă că s-a apropiat împărăția cerurilor. S-a apropiat împărăția cerurilor? Ultima dată când am verificat cerul sunt o pereche de nori care stau în atmosferă. Dacă s-au apropiat, am dat-o de dracu, toți fugiți sub pământ! Sigur, pocăința nu însemnează plecarea din biserică la secte. Plecarea din biserică la secte. O stai, biserica e o sectă. Însemnează înnoirea modului nostru de a gândi. Să ne schimbăm gândirea. Să ne luăm sclavi ca în Vechiul Testament. Mi se pare o idee extrem de tâmpită. Și de aceea pocăința este un program pe toată viața pentru un creștin. Da, ceva foarte interesant care de când ești mic se spune, dacă nu crezi în Dumnezeu o să ajungi în iad și acolo o să se întâmple cele mai urâte lucruri. O să-ți ardă pielea, o să-ți ardă carnea, o să repeți același lucru la infinit. Și când ești mic, nu ești ușor, nu ești deloc influențat ușor. Ești un bighidiu de ăla și nu te sperii nici de gândași care trec pe asfalt. Adevărat. Pocăința însemnează, deci, viețuirea, începutul viețuirii noastre cu Dumnezeu. Dar de fapt, pocăirea ce înseamnă este că să-ți dai banii la biserică, să ajut biserica să-și construiască monumente noi care să zică ei că, a, uite ce bling-bling șmecher avem noi, biserica noastră e mai mișto ca a voastră. Cam asta înseamnă pocăirea. Ieșirea din starea de despărțire, de îndepărtare de Dumnezeu. Despărțirea și îndepărtarea de oamenii normali. Că nu ai cum să te îndepărtezi sau să te desparți de o creatură care nu există în primul rând. Ca să te poți despărți de ceva, trebuie să fie în zona ta, în frecvența ta, în realitatea ta. Ca să poată să fie atins sau să poți să iei distanță de acel ceva. Nu faci decât să faci oamenii să creadă că ești trilulilu. Numai păcătoșii care s-au pocăit și cărora li s-a iertat păcatul prin spovedanie, acela poate intra în împărăția lui Dumnezeu. Ați auzit? Deci, până vă mântuiți, pocătiți și spovediți, totul e fair game. Deci, hai să începem să ne ucidem toți pe stradă, să violăm minorii și să furăm tot ce vedem în raza noastră vizuală. După aia mergem la biserică, ne spovedim, ne mântuim, luăm o tămâie, un canon și Dumnezeu ne-a iertat păcatele. Logică? Da, nu știu ce să vă zic despre credințe și creaturi imaginare gen Dumnezeu, monstru de spaghete și unicornul la roz. Nu le-am văzut pe niciuna din trei, deci părerea mea este trăiți-vă viața, fiți oameni buni, nu aveți nevoie de vreo scuză ca să fiți oameni buni și să vă împărțiți și aveți cu unul care e pe stradă și îl vedeți că nu are nimic ca pe el sau să-i cumpărați o pâine sau un salam. Nu aveți nevoie de un Dumnezeu pentru așa ceva. Dacă ești un om bun, poți să faci așa ceva. Dacă nu ai și nu-ți permiți să dai la altul, nu te judecă nimeni, poți să-ți mergi mai departe cu viața. Ce să vă mai zic? Ceau, pa!